azi sunteți omăgeate. Și cineva care vă iubește foarte mult m-a trimis la dumneavoastră. Cum credeți? Cine sunt aceste persoane? Copii, fiini, surioară. Mulți sunt care vă iubesc, da? Deci eu pentru dumneavoastră am scris o poezie personalizată. Când voi da citire, înțelegeți din partea voi este. Mai întâi de toate, pentru dumneavoastră, am acest buchet de flori. Un coș cu fructe și sticla de vin spumant, mă rog. La fel, încă un mic cadou. Iar acum voi da citire mesajului personalizat. Scumpa noastră, departe suntem de tine, dar azi fiind ziua ta, spiritual îți vom fi alături. Faci frumoasa vârstă de 40 de ani, dar pașaportul minte, ca atare ai vreo 20 de ani. Ești ce persoană care mereu, la orice întâmplare, nu ne lași la greu. Parcă mai ieri, noi mici eram și prin mahal alergam, eu fiind unicul băiat, puțin de părinți, eram mai alintat. Voi două fete, tu fiind cu 3 ani mai mare, mereu treaba cea mai grea îți venea ție în cale. Mai ții minte cum din joacă mâna la poartă ți-am prins, degețile ți le-am învinețit, dar tot tu pedeapsa ai primit. Tare năzbătioși eram, mai mereu noi ni certam. Anii repede s-au scurs, noi mari cu toții ne-am făcut. Și cu gândul să mă însor, să-mi creez familie, cu tot respectul către tine, v-am luat noi de nanaș. Nuntă frumoasă am jucat, voi mândre în cap de masă, iar tu fiind nașa cea mai frumoasă. S-au scurs 14 ani frumoși, lângă tine, scumpa noastră. Ești acea persoană de încredere pe care ne putem baza. Mereu săritoare la nevoi, glumeață și răzbătătoare, o mamă iubitoare, de 3 ori mai fericită, cu o fată și 2 băieți, educați, dar și deștepți. Astăzi, scumpa noastră, ești omageată. Știu că de mulți ani nu suntem prezenți la aniversarea ta. Prin străinătate, noi suntem plecați și îți dorim tot binele să fie tratată ca reginele. Meriți tot ce e mai bun. De fapt, ai totul lângă tine. Cea mai mare bogăție îți este familia, gospodină adevărată, o femeie devotată, o soție iubitoare și o nașă stimătoare. Îți dorim zile cu soare, fără un pic de înnourare. Și să știi că te iubim, foarte mult te prețuim. La mulți ani cu sănătate, Domnul să te ajute toate. Cu drag fiind Victoria și Mihail. Iar dacă aveți un mesaj de mulțumire, vă rog mult să-l adresați. Eu vreau să le mulțumesc din suflet pentru această surpriză neașteptată. Și le spun că foarte mult estimez, îi iubesc și așteptăm cu drag acasă. Poate și cu câțiva ani am fi la o masă de sărbătoare împreună. Vă mulțumesc mult și ții de ajută, îți mulțumesc. Așa, cu mare drag, iar ca să fie surpriza mai surpriză, am pregătit și câteva piese.